Bună, prieteni! Sunt Simona Iacob, cunoscută de voi sub numele de Simonel, pasionată de energie naturală și creator de dispozitive organice și nu numai handmade. În lumea noastră modernă suntem înconjurați de tehnologie minunată, telefoane mobile, computere, Wi-Fi, panouri solare, cuptoare cu microunde și multe alte minunății, inclusiv aparatură psihotronică și antene HARP. Dar toate acestea vin cu un preț ascuns, electrosmogul și radiațiile electromagnetice non-benefice care ne pot perturba câmpul nostru energetic, cauzând oboseală, stres, insomnii sau chiar probleme de sănătate pe termen lung. Astăzi, în acest video, o să vă arăt cum puteți echilibra totul ușor și frumos cu ajutorul creațiilor mele sau puteți alege orice altceva, orice alt creator de produse similare. Dar voi încerca să vă explic de ce vă sunt utile aceste dispozitive orgoli. Nu trebuie să renunțați la gadgeturile voastre, ci doar să le faceți prietenoase cu corpul vostru. În primul rând, o să dezbat și să combat și mitul simptomelor de ascensiune, cum radiațiile și electrosmogul din viețile noastre în plan 3D, în viața de zi cu zi, ne sunt prezentate greșit de așa și guru ca semne spirituale. Totul este o manevră. În era digitală, unde telefoanele mobile, cum am spus, Wi-Fi-ul și aparatele electrocasnice care ne înconjoară constant, experimentăm adesea simptome inexplicabile. În aglomerațiile urbane, unde preventiv sunt folosite aparate psihotronice și alte chestii drăguțe de manipulare psi pentru a se preveni meeting-uri și alte adunări sociale, oamenii experimentează de la tinnitus, dureri de cap, migrene, oboseală cronică, palpitații cardiace sau senzații de vibrații în corp. În comunitățile New Age și nu numai, în altele, așa zis, spirituale, aceste manifestări adesea sunt etichetate ca simptome de ascensiune. E plin YouTube, Facebook, de tot felul de oameni care spun că ne vin coduri de lumină de la extraterestri. Totul este doar o psihoză colectivă întreținută constant cu aparatură și antene. Aceste simptome nu sunt semne ale unei evoluții spirituale superioare legate de schimbări energetice, cosmice sau activări de chakre, ci doar reacția câmpurilor noastre energetice la atacul electromagnetic, la electrosmog, la radiații și nu numai. Această interpretare, cum am spus, nu este doar greșită, ci și mincinoasă, mascând cauze reale și, într-adevăr, periculoase pentru sănătate în plan fizic real. Poluarea electromagnetică, radiațiile de la dispozitivele tehnologice și, în unele cazuri, chiar influențe sinistre, cum am spus, de la arme psihotronice și antene HARP. Aceste simptome nu sunt dovezi ale unei ascensiuni divine, ci semnale clare ale corpului tău că nu mai face față distracției, nu mai face față asaltului zilnic al tehnologiei moderne pe care o anumită categorie de oameni o folosesc împotriva noastră. O să descompunem puțin această iluzie pas cu pas. Ce sunt așa numitele simptome de ascensiune? În literatura spirituală alternativă, ascensiunea este descrisă ca un proces de trezire spirituală, unde corpul și mintea se adaptează la frecvențe energetice mai înalte, iar simptomele includ oboseală extremă sau insomnie, uneori alternând cu perioade de energie hiperactivă, dureri de cap, presiune în zona coroanei capului sau migrene. Senzații de vibrații, furnicături sau șocuri electrice în corp, palpitații cardiace, schimbări în ritmul somnului sau vise intense, sensibilitate crescută la sunete, lumini sau câmpuri electromagnetice, ducând la interferențe cu dispozitive electronice. Aceste descrieri apar frecvent în postări pe rețele sociale, bloguri și forumuri.
unde sunt atribuite activității solare, rezonanței Schumann sau upgrade-uri energetice cosmice. Ideea este atrăgătoare, suferința ta nu este o problemă, ci un pas către iluminare. Dar ce se întâmplă dacă această narațiune servește doar să distragă atenția la cauze reale? V-am mai povestit cazul doamnei de acum 16 ani, când a plecat în concediu, deasupra apartamentului său, în lipsa dumneavoastră, s-au montat antene GSM. În 6 săptămâni după ce a revenit din concediu, a suferit un atac cerebral. Nu este un secret și domnul Pavel Coruț a expus în emisiuni care sunt la liber pe YouTube și domnul Emil Străinu iarăși dezbate această problemă și nu numai, unde se explică foarte clar cum prin aparatură ni se perturbă echilibrul fizic și energetic al corpurilor noastre prin astfel de aparate, astfel încât în timp dezvoltăm infarct, AVC-uri, cancere galopante la persoane care țin dietă, fac sport, duc o viață sănătoasă. Adevăratele cauze ale acestor simptome s-a demonstrat științific că sunt electrosmogul și radiațiile MF. Acestea sunt poluarea electromagnetică generată de dispozitivele pe care le folosim zilnic. Telefoane mobile, rutere Wi-Fi, cuptoare cu microunde, linii de înaltă tensiune și chiar cei care folosesc pe casele lor panouri solare. Ajută la facturi la curent electric mai mici, dar fără să luăm și antidotul, pot acei bani economisiți pentru curentul de la priză să ajungem să-i dăm pe medicamente și pe tratamente agresive pentru boli incurabile. Câmpurile electromagnetice non-ionizante emise de acestea pot perturba funcțiile biologice ale corpurilor noastre fizice, ducând la simptome identice cu cele de ascensiune. Studii științifice arată că expunerea prelungită la MF poate cauza dureri de cap persistente și migrene, datorită impactului asupra fluxului sanguin cerebral, oboseală cronică, insomnie și perturbări ale ritmului circadian. Probleme cognitive, precum pierderi de memorie sau dificultăți de concentrare. Sensibilitatea electromagnetică, ce este caracterizată prin furnicături, vibrații corporale, tinnitus și chiar interferențe cu dispozitive electronice, simptome pe care unii le interpretează ca sensibilitate spirituală. Peste 10.000 de studii științifice documentează efectele negative ale MF, incluzând inflamație sistemică și disfuncții mitocondriale, rădăcini ale multor boli cronice. Spre deosebire de ascensiune, nu furnizează dovezi empirice solide, efectele MF sunt demonstrate prin meta-analize și recenzii științifice. De exemplu, o revizuire sistematică a arătat că, deși nu există o legătură directă cu niveluri înalte de MF, sensibilitatea percepută duce la simptome reale, adesea amplificate de efecte nocive. Asta nu înseamnă că ascensiunea este o minciună. Deci, suprapunerea acestor simptome, să înțelegem că nu este simplu coincidență, ci această ascensiune pe care o facem vinovată de simptomele noastre, în fapt nu este decât o reacție a corpului nostru la poluarea electromagnetică modernă, mascată sub un bol spiritual, pentru a evita realitatea, confruntarea cu tehnologia. De exemplu, sensibilitatea la MF poate face ca dispozitivele să funcționeze defectuos în preajma ta, dar nu din cauza energiei tale înalte, ci din cauza interferențelor biologice. Activitatea solară sau geomagnetică poate amplifica aceste efecte, dar nu le transformă în upgrade-uri spirituale. Ele sunt pur și simplu elemente de stres fizic, geopatogen, care agravează aceste simptome. Această minciună cu scop spiritual nu face bine nici mișcării spirituale și nici nouă oamenilor în plan fizic, deoarece descurajează oamenii să caute soluții reale, precum reducerea expunerii la tehnologie. În schimb, ei sunt încurajați să îmbrățișeze simptomele ca parte a unui proces divin, ignorând riscuri
precum boli cronice, de multe ori autoimune, sau chiar influențe mai obscure, cum ar fi cazul armelor psihotronice, tehnologii care folosesc unde electromagnetice pentru a ne influența mintea și corpul, documentate toate acestea în unele contexte militare. Să ne gândim bine ce vremuri trăim acum și câte baze militare sunt în toată Europa, nu doar în România. Corpul nu ascensionează, el doar strigă după ajutor, semnalând că nu mai poate tolera asaltul constant al radiațiilor non-benefice. Simptomele pe care le experimentez nu sunt semne ale unei evoluții spirituale superioare, ci avertismente clare că organismul tău este supra-solicitat de electrosmog, de radiații NF și poluare tehnologică. Ignorarea lor sub pretextul ascensiunii este o capcană care poate duce la deteriorarea sănătății pe termen lung. În schimb, acționează. Poți reduce expunerea la Wi-Fi și mobile, să folosești dispozitive cu fir, să petreci mai mult timp în natură și să consideri să te protejezi cu mijloace precum cristale naturale și un gip hematic sau dispozitive organice care neutralizează emisiile MFM. Corpul tău îți va mulțumi și adevăratul echilibru energetic vine din armonizarea cu natura, nu din dependența de tehnologie. Dar, cum am spus, ideea nu este să ne retragem în peșteri și să trăim în pădure. Putem să folosim toate tehnica în favoarea noastră, atenuând impactul nociv al electrosmogului asupra corpurilor noastre. Soluția cu orgonii este destul de veche și răspândită în Europa. Ca idee, este aiurea să începem să smulgem antenele GSM și 5G pe motiv că sunt nocive, ci putem să contracarăm elegant din alte metode și să beneficiem în același timp de ultimele răcnete ale științei și tehnicii. Dispozitivele organice, am început să vă spun, sunt bazate pe principiile energiei organice descoperite de Wilhelm Reich. Acestea transformă energia negativă în energie pozitivă, ajutând corpul să se echilibreze natural. Să vorbim acum despre ce fac aceste efectiv minunății. Orgonii și mini-dispozitivele radionice, sunt și bijuterii radionice care au același efect. Sunt dispozitive handmade, din rășină organică, metale conductoare, cum este cuprul, și cristale puternice de absorție a nocivității și de respingere a ceea ce este negativ. Ele acționează ca un acumulator de energie, atrăgând electrosmogul și transformându-l în vibrații benefice vieții. În timp am constatat că cel mai puternic efect la orgoni și dispozitive radionice au următoarele cristale. Shungitul, o piatră magică care se află și se extrage doar din Karelia, Rusia, este plină de fulerele care neutralizează radiațiile NF. E ca un scut natural împotriva Wi-Fi-ului și 5G-ului. Se poate folosi în formă brută, seamănă cu încărbune și pentru curățarea apei potabile. Hematitul, acesta nu se folosește și la apă, conține fier, da? Ajută la împământare, absorbind energiile negative și echilibrând câmpul magnetic al corpului. Turmalina, de asemenea, este foarte bună, în special cea neagră, blochează radiațiile negative, purifică aerul și îmbunătățește fluxul energetic. Pirita, un alt cristal puternic, deși este cunoscută ca aurul proștilor, este un maestru în protecție electromagnetică, reflectând undele nocive. De aceea am scos seria de brățări, s-a epuizat între timp, cu pirita. Toate acestea combinate cu simboluri sacre, inele de cupru, spirale de cupru, creează un efect piezoelectric care generează energie pozitivă. Nu este magie, e doar știință. Știință alternativă testate de milioane de oameni. Acum
După cum vedeți pe ecran, se află și creațiile mele handmade, făcute cu mult drag și atenție la detalii. Fiecare piesă e unică, frumoasă și funcțională, perfectă pentru birou, geantă sau ca accesoriu zilnic. Vă las să le admirați și cele mici puteți să le țineți atât în buzunare, să le purtați ca pandantive la gât sau în geantă, în funcție de formă și de cum le puteți ține pe lângă voi. Ideea e cele mici să fie cât mai aproape de corpul fizic și să vă raportați întotdeauna că un cristal emană puterea sa 1 centimetru la 1 metru. Acesta este raportul. Sârma de cupru și celelalte elemente, rășina epoxidică și combinația cu alte cristale expandează această rază în care cristalul de bază acționează. Pentru protecție puternică, orgonii în formă de piramidă sau, de ce nu, ca un turnuleț, ca sferă sau cub, pot fi plasați prin casă și acționează, cum am spus, pe suprafață mai mare. O piramidă, să spunem, cu baza de 13 cm sau de 15 cm, are efect maxim undeva în jur de 20-26 de metri, dar acțiunea sa este pe o rază mult mai mare, dar pentru efect maxim să ne raportăm la 20-26 de metri. Ideal e să fie pusă un astfel de orgon în mijlocul locuinței, dacă aveți casă cu etaj, dacă puteți în 3 etaje. Da? Să fie undeva la mijlocul casei, atât pe lung, cât și pe lat, cât și pe înălțime. Tăvile organice cu hematite, de asemenea, au și funcția de orgon. Acele medalioane mici la care v-am tot făcut reclamă, momentan le fac doar la comandă, acum nu am pe stoc, sunt cu simboluri speciale de protecție și conțin, în funcție de mărimea lor, între 7 și 9 inele de cupru. Da? Nu le spun eu medalioanele antenă Tesla. Ele amplifică energia pozitivă, acționând ca niște antene care echilibrează corpul energetic. Cum ne ajută toate acestea concret? Pur și simplu, cum am spus, cristalele și cuprul creează un efect care transformă undele nocive în vibrații prietenoase, armonioase, echilibrând chakrele și câmpul nostru auric. Rezultatul: avem mai multă energie, un somn mai bun, mai puțin stres și o viață în armonie cu tehnologia. E ușor, poți pune un orgon lângă computer, să porți o brățară la mână și gata. Nu este nevoie de echipamente scumpe, medicamente sau schimbări majore. Las totul și mă duc în pădure. Și cel mai fain, sunt frumoase ca niște opere de artă pe care le poți purta sau expune pe biroul tău și în casa ta cu mare mândrie. Mulți mi-ați arătat pe diverse site-uri chinezești niște lucruri foarte frumoase, dar din păcate sunt acril, imprimantă 3D și nu au nimic de a face cu ceea ce numim noi orgoni și în niciun caz nu au efectul orgonilor. După cum am spus, prieteni, echilibrul energetic ne este la îndemână cu aceste handmade-uri organice și radionice. Nu lăsați electrosmogul să vă fure vitalitatea și alegeți o protecție frumoasă și eficientă. Vă rog să vă abonați la canal pentru mai multe tipsuri despre energie și sănătate. Dacă vă place, like și share și puteți să-mi spuneți în comentarii ce produs vă tentează, vă interesează. Mulțumesc că ați urmărit, rămâneți echilibrați și plini de energie. O zi frumoasă în continuare!